fantastic vă dedic cel mai nou stil posibil. Pentru voi toți, distrați-vă! La miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții. La miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții. Cine ți-a furat chiloții aseară din vârful porții? Dumnezeu să-i dea noroc să nu ți mai dea deloc. Nu mai râde că te-am prins aseară bine. Hei, nu mai râde, te-am prins cu chiloții în vine. Nu mai râde, fată, nu te face foc. Ți-am furat chiloții și am pus la miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții. La miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții. Un și-a pus mândra chiloții, l-a uscat în vârful porții. Păi la capătul patului, la nasul bărbatului. La miezul nopții să-ți rup chiloții, să ții ca hoții. Dăm chiloții, dăm chiloții. La chiloții. Gagica asta-i șmecherită și primește ce merită. E așa că tatălea cu cine nu trebuia. Și-a pus mândra chiloții, l-a uscat în vârful porții. Păi la capătul patului, la nasul bărbatului. Te-am filmat pe telefon atunci când făceam mamon, să-ți arăt că sunt deștept, te-am băgat pe internet. Nu mai râde că te-am prins aseară bine. Hei, nu mai râde, te-am prins cu chiloții în vine. Nu mai râde, fată, nu te face foc. Ți-am furat chiloții și am pus la miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții. La miezul nopții îți trimit hoții să-ți ia chiloții din vârful porții.